Lecția 23, partea 1. Ca și până acum, începem lecția cu noile cuvinte. Der andere. Celălalt. Ein anderer. Un altul. Beide. Ambii, ambele. Das Einrichten. Amenajarea. Ideal. Ideal. Die Mitte. Mijlocul, centrul. Die Möbel. Mobila. Rund. Rotund. Der Samstag. Sâmbătă. Die Stehlampe. Lampă. Das Spielen. Jocul. Vorläufig. Deocamdată. Der Vorort. Periferia. Să folosim acum cuvintele noi în propoziții. Der Teppich liegt in der Mitte des Zimmers. Covorul este în mijlocul camerei. Herr und Frau Schröder kaufen heute Möbel. Domnul și doamna Schröder cumpără astăzi mobilă. Am Samstag komme ich zu dir. Sâmbătă vin la tine. Sie kaufen auch eine schöne Lampe. Ei cumpără și o lampă frumoasă. Kronshagen ist der Vorort von Kiel. Kronshagen este periferia Kielului. Das Spielen gefällt mir. Jocul îmi place. Wir helfen dir beim Einrichten der Wohnung. Te ajutăm la amenajarea locuinței. Ich habe vorläufig keine Zeit. Deocamdată nu am timp. Wir sitzen an einem runden Tisch. Stăm așezați la o masă rotundă. Dieses Kleid ist ideal für dich. Această rochie este ideală pentru tine. Jetzt kommt ein anderer Verkäufer. Acum vine un alt vânzător. Das ist der andere Apparat. Acesta este celălalt aparat. Beide gehen jetzt in die Schule. Amândoi merg acum la școală. În continuare, completați propozițiile în limba germană cu cuvintele corespunzătoare. Deocamdată nu am timp. Ich habe keine Zeit. Ich habe vorläufig keine Zeit. Stăm așezați la o masă rotundă. Wir sitzen an einem Tisch. Wir sitzen an einem runden Tisch. Această rochie este ideală pentru tine. Dieses Kleid ist für dich. Dieses Kleid ist ideal für dich. Acum vine un alt vânzător. Jetzt kommt Verkäufer. Jetzt kommt ein anderer Verkäufer. Acolo este celălalt stilou. Dort liegt Kugelschreiber. Dort liegt der andere Kugelschreiber. Amândoi merg acum la școală. Gehen jetzt in die Schule. Beide gehen jetzt in die Schule. Te ajutăm la amenajarea locuinței. Wir helfen dir beim der Wohnung. Wir helfen dir beim Einrichten der Wohnung. Kronshagen este periferia Kielului. Kronshagen ist von Kiel. Kronshagen ist der Vorort von Kiel. Jocul acesta îmi place. Gefällt mir. Dieses Spielen gefällt mir. Ei cumpără o lampă frumoasă. Sie kaufen eine schöne Stehlampe. Sâmbătă venim la voi. Kommen wir zu euch. Am Samstag kommen wir zu euch. Domnul și doamna Schröder cumpără astăzi mobilă. Herr und Frau Schröder kaufen heute Möbel. Covorul este în mijlocul camerei. Der Teppich liegt in der des Zimmers. Der Teppich liegt in der Mitte des Zimmers.
Traduceți în limba germană. Aceasta este o mașină nouă. Das ist ein neuer Wagen. Am o mașină nouă. Ich habe einen neuen Wagen. Aceasta este o canapea nouă? Ist das eine neue Couch? Tu ai o canapea nouă? Hast du eine neue Couch? Aceasta este o rochie nouă? Ist das ein neues Kleid? Ea are o rochie nouă. Sie hat ein neues Kleid. Vrei un măr mare? Willst du einen großen Apfel? Acolo este un măr mare. Dort liegt ein großer Apfel. Vrei o pâine întreagă? Möchtest du ein ganzes Brot? Ascultați propozițiile următoare și urmăriți sensul acestora în limba română. Ist das Ihr neuer Wagen? Aceasta este noua dumneavoastră mașină? Haben Sie schon Ihren neuen Wagen? Aveți deja noua mașină? Frau Schmidt ist meine neue Sekretärin. Doamna Schmidt este noua mea secretară. Kennen Sie meine neue Sekretärin? O cunoașteți pe noua mea secretară? Sprechen Sie bitte mit meiner neuen Sekretärin. Vorbiți, vă rog, cu noua mea secretară. Unsere alten Kollegen fahren jetzt nach Deutschland. Vechii noștri colegi pleacă acum în Germania. Wir besuchen unsere alten Kollegen in Berlin. Ne vizităm vechii noștri colegi la Berlin. Die Büros unserer alten Kollegen sind im ersten Stock. Birourile vechilor noștri colegi sunt la etajul întâi. Ich kenne keine französischen Romane. Nu cunosc romanele franțuzești. Er isst kein altes Brot. El nu mănâncă pâine veche. Ich habe keine alte Schreibmaschine. Nu am mașină de scris veche. Wir haben keine alten Briefmarken. Nu avem timbre vechi. Das ist kein neuer Wagen. Aceasta nu este o mașină nouă. Dort liegt sein neuer Roman. Acolo este noul lui roman. Dort liegen seine neuen Romane. Acolo sunt noile lui romane. Completați propozițiile următoare cu cuvintele corespunzătoare. Doamna Schmidt este noua mea secretară. Frau Schmidt ist Sekretärin. Frau Schmidt ist meine neue Sekretärin. Acolo este noua mea mașină. Dort steht Wagen. Dort steht mein neuer Wagen. Unde este noua dumneavoastră mașină? Wo steht Wagen? Wo steht Ihr neuer Wagen? Aici este mașina de scris a noii mele secretare. Hier ist die Schreibmaschine Sekretärin. Hier ist die Schreibmaschine meiner neuen Sekretärin. Vechii noștri colegi pleacă acum în Germania. Kollegen fahren jetzt nach Deutschland. Unsere alten Kollegen fahren jetzt nach Deutschland. Ne vizităm vechii noștri colegi la Berlin. Wir besuchen Kollegen in Berlin. Wir besuchen unsere alten Kollegen in Berlin. Vrem să mâncăm cu vechii noștri colegi la restaurantul din pivnița primăriei. Wir wollen mit Kollegen im Ratskeller essen. Wir wollen mit unseren alten Kollegen im Ratskeller essen. Nu am mașină nouă. Ich habe Wagen. Ich habe keinen neuen Wagen. Nu mănânc pâine veche. Ich esse Brot. Ich esse kein altes Brot. Nu cunosc romanele franțuzești. Ich kenne Romane.
Ich kenne keine französischen Romane. Nu citesc ziare germane. Ich lese Zeitungen. Ich lese keine deutschen Zeitungen. Acesta este timbrul dumneavoastră vechi. Das ist Briefmarke. Das ist Ihre alte Briefmarke. Nu am timbre vechi. Ich habe Briefmarken. Ich habe keine alten Briefmarken. Nu am cărți noi. Ich habe Bücher. Ich habe keine neuen Bücher. Exersați declinarea adjectivului precedat de cuvântul Kein. sau de pronumele posesiv. Traduceți următoarele propoziții în limba germană. Nu am rochie nouă. Ich habe kein neues Kleid. Nu am mașină nouă. Ich habe keinen neuen Wagen. Nu citesc ziare germane. Ich lese keine deutschen Zeitungen. Acesta este timbrul dumneavoastră vechi? Ist das Ihre alte Briefmarke? Nu am timbre vechi. Ich habe keine alten Briefmarken. Klaus, unde este șurubelnița mea nouă? Klaus, wo ist mein neuer Schraubenzieher? Aveți deja mașina nouă? Haben Sie schon Ihren neuen Wagen? Mergeți cu mașina nouă? Fahren Sie mit Ihrem neuen Wagen? O cunoașteți pe noua mea secretară? Kennen Sie meine neue Sekretärin? Aceasta este mașina de scris a noii mele secretare. Das ist die Schreibmaschine meiner neuen Sekretärin. Vechii noștri colegi pleacă acum în Germania. Unsere alten Kollegen fahren jetzt nach Deutschland. Ne vizităm vechii noștri colegi la Berlin. Wir besuchen unsere alten Kollegen in Berlin. Mergem să mâncăm cu vechii noștri colegi la restaurantul din pivnița primăriei. Wir gehen mit unseren alten Kollegen im Ratskeller essen. Birourile vechilor noștri colegi sunt la etajul întâi. Die Büros unserer alten Kollegen sind im ersten Stock. Nu cunosc romanele franțuzești. Ich kenne keine französischen Romane. El nu are cărți noi. Er hat keine neuen Bücher. În continuare, să ne îmbogățim vocabularul cu câteva cuvinte noi. Anfangen. A începe, a se apuca de. Einrichten. Sich einrichten. A instala, a se instala. Einziehen. A se muta. Hinstellen. A pune, a se pune, a așeza. Passen. A corespunde, a se potrivi. An Ort und Stelle. La fața locului. Besten Dank. Mulțumesc mult! Să folosim acum cuvintele noi în propoziții. Wir fangen das Gespräch an. Începem discuția. Morgen richten wir unser neues Haus ein. Mâine ne mobilăm noua noastră casă. Wann ziehen Sie ein? Când vă mutați? Wir stellen den Stuhl rechts hin. Punem scaunul acolo, la dreapta. Die alten Möbel passen nicht in dieses Zimmer. Mobilele vechi nu se potrivesc în această cameră. Dieser neue Schreibtisch passt gut zu den Möbeln. Acest birou nou se potrivește cu restul mobilei. In einer halben Stunde sind wir an Ort und Stelle. Într-o jumătate de oră ajungem la fața locului. Besten Dank, Herr Müller. Mulțumesc mult, domnule Müller. Să repetăm din nou cuvintele și expresiile acestei lecții. Traduceți în limba germană. Masa scundă se potrivește bine cu aceste fotolii.
Der niedrige Tisch passt gut zu diesen Sesseln. Acum începem să mâncăm. Wir fangen jetzt mit dem Essen an. Când vreți să vă mobilați locuința? Wann wollen Sie Ihre Wohnung einrichten? Într-o oră suntem la fața locului. In einer Stunde sind wir an Ort und Stelle. Ea se mută astăzi. Sie zieht heute ein. El își pune scaunul la stânga. Er stellt seinen Stuhl links hin. Aceste fotolii mari nu se potrivesc cu canapeaua mică. Diese großen Sessel passen nicht zu der kleinen Couch. Mulțumesc mult, domnule Müller. Besten Dank, Herr Müller. În continuare, traduceți următoarele propoziții în limba română. Herr und Frau Weiland ziehen in ihr neues Haus ein. Domnul și doamna Weiland se mută în casa lor nouă. Das Haus ist in einem Vorort von Berlin. Casa este la periferia Berlinului. Herr und Frau Schröder helfen ihren Bekannten beim Einrichten. Domnul și doamna Schröder își ajută cunoștințele să se instaleze. Jetzt müssen wir nur noch das Wohnzimmer einrichten. Trebuie să mobilăm doar camera de zi. In den anderen Zimmern steht schon alles an Ort und Stelle. În celelalte camere toate sunt la locul lor. Gut, fangen wir mit dem Teppich an. Bine, să începem cu covorul. Den Teppich legen wir in die Mitte des Zimmers. Punem covorul în mijlocul camerei. Wo soll ich den runden Tisch hinstellen? Unde să pun masa rotundă? Der Tisch passt gut vor die beiden Sessel. Masa se potrivește bine în fața celor două fotolii. Die Couch können wir dorthin an die Wand stellen. Canapeaua putem să o punem acolo la perete. Und wohin stellen wir die Stehlampe? Și unde să punem lampa? Stellen Sie sie doch bitte zwischen den Schrank und die Couch. Puneți-o, vă rog, între dulap și canapea. Der neue Schreibtisch passt sehr gut zu Ihren neuen Möbeln. Wo soll er stehen? Noul birou se potrivește foarte bine cu mobilele dumneavoastră noi. Unde să-l punem? Stellen Sie ihn bitte vorläufig an das große Fenster. Puneți-l, vă rog, deocamdată la geamul cel mare. Besten Dank. Mulțumesc mult! În ultimul exercițiu al acestei lecții, traduceți următoarele propoziții în limba germană. Domnul și doamna Weiland au o casă nouă într-una din periferiile Berlinului. Herr und Frau Weiland haben ein neues Haus in einem Vorort von Berlin. În spatele casei este o grădină frumoasă. Hinter dem Haus ist ein schöner Garten. Aceasta este ideală copiilor pentru joacă. Das ist ideal für die Kinder zum Spielen. Domnul și doamna Weiland se mută azi în noua lor casă. Heute ziehen Herr und Frau Weiland in ihr neues Haus ein. Domnul și doamna Schröder își ajută cunoștințele la mobilarea casei. Herr und Frau Schröder helfen ihren Bekannten beim Einrichten. Ei mai au de mobilat doar camera de zi. Sie müssen nur noch das Wohnzimmer einrichten. În celelalte camere toate sunt la locul lor. In den anderen Zimmern stehen die Möbel schon an Ort und Stelle. Ei încep cu covorul. Sie fangen mit dem Teppich an. Îl pun în mijlocul camerei. Sie legen ihn in die Mitte des Zimmers. Apoi pun masa rotundă înaintea celor două fotolii. Dann stellen Sie den runden Tisch vor die beiden Sessel. Canapeaua mare o pun la perete. Die große Couch stellen Sie an die Wand. Între dulap și canapea așează lampa. Zwischen den Schrank und die Couch stellen Sie die Stehlampe.
Ea se potrivește bine acolo. Sie passt gut dorthin. Vechiul birou se potrivește bine cu restul mobilei. Der alte Schreibtisch passt gut zu den anderen Möbeln.